Vorbeam cu un prieten în timp ce schimbam plăcuțele la o mașină și mă întreabă: de ce unele mașini au etrierul montat în partea din față de centrul discului, altele în spate, altele în partea de jos, cum sunt cele de la Formula 1, iar altele chiar și în partea de sus? Primul factor care influențează unde să vină montat etrierul este caseta de direcție. Dacă caseta de direcție este montată în partea din față, automat etrierul vine montat în spate. Înainte de a construi un automobil, totul vine gândit până la cel mai mic detaliu. Și aceste mici detalii fac diferențe foarte mari. În continuare, o să vă explic diferențele sistemului de frânare și de ce unii aleg să-l pună în față, alții în spate, în jos sau în sus. Hei, prieteni, bun venit pe canalul meu! Împreună o să învățăm să ne facem singuri multe lucruri, fără a mai apela la alții. Cu multă atenție și siguranță putem economisi timp și bani. Abonați-vă la canalul meu pentru mai multe videoclipuri interesante. Pe cât poate să pară de absurd, alegerea poziției de montare a etrierului influențează foarte mult sistemul de frânare de la mașina noastră. Montarea etrierului în partea din față de centrul roții, sau mai bine zis, față de centrul discului de frână, acesta fiind ușor sau greu, influențează foarte mult și poate schimba centrul de greutate al mașinii. Mașinile sportive au ales majoritatea să monteze etrierul în partea din spate, față de centrul roții. Această schimbare modifică dinamica sistemului de frânare. În momentul când noi apăsăm pe pedala de frână și se activează sistemul de frânare, plăcuțele apasă pe disc. Dacă etrierul este montat în față, toată greutatea mașinii și în plus greutatea care vine din spate, odată cu apăsarea pedalei de frână, toată această greutate va apăsa doar pe bucșele și pivoții care sunt poziționați cât mai aproape de disc. Dacă etrierul ar fi montat în partea din spate, în momentul apăsării pedalei de frână, toată greutatea vine distribuită pe tot sistemul de suspensie și confort. Deci, cu etrierul montat în față, vom avea o uzură mai mare a bucșelor și a pivoților care se află cât mai aproape de centrul discului și o frânare mai lungă din cauza centrului de greutate al mașinii. Cu etrierul montat în spate, vom avea o frânare mai bună din cauza centrului de greutate al mașinii și o uzură mai mică a bucșelor, brațelor și pivoților. Dar mașinile care au montat etrierul în partea de sus, acestea vin montate pe unele mașini de teren, care au ales această opțiune pentru a evita ca etrierul să se murdărească în noroi sau pentru a evita ca între disc și plăcuțele de frână să pătrundă orice fel de mizerie și frânele să nu mai funcționeze corect. Cum am spus mai înainte, în Formula 1 au ales montarea etrierului în partea de jos, pentru ca centrul de greutate al mașinii să fie cât mai aproape de pământ și să aibă o aderență la sol mai bună. Dacă acest videoclip vi s-a părut interesant, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Noi o să ne auzim data viitoare cu un nou videoclip. Vă salut cu respect!